încercat, ia uite, un RV aici în fața noastră care nu vrea să ne lase în pace. Nu este din clubul nostru, dar cine știe, poate, într-un viitor apropiat. Continuăm urcarea pe Copou. Pe stânga este parcul din Copou, destul de cunoscut prin Iași. Este o oază de verdeață și de aer curat în mijlocul verii. Poate vom filma din nou undeva prin iunie, august chiar. Și o să vedeți cât de pustii sunt străzile Iașului. Ia uite și fetițele care ne cam salută. Voi nu ați văzut, dar chiar m-au salutat. Surprinzător, uite că ne lasă să înaintăm. Ar fi trebuit deja să facem undeva la dreapta să ajungem, dar între timp vă arăt Palatul Militar. Sincer nu știu exact ce este o instituție militară. Claxoane ale membrilor Logan Club. Ei bine, dacă vom înainta, vom vedea și stadionul Emil Alexandrescu din Iași, unde weekendul viitor va juca Poli Iași cu Steaua. Cred că dacă ați veni în Iași și ați avea filmulețul în minte, v-ați descurcat de minune să vedeți o parte din acest frumos municipiu. Să scoatem noi. Așa, uite, aici este stadionul. Bate soarele și nu știu dacă o să putem vedea pentru ce. Mi se pare că vom merge în agronomie. Ei bine, agronomia este un alt centru educațional, scuzați-mă. Este Universitatea de Științe, cum să zic, agronomice. E tot ce ține de zootehnie, biologie. Salutăm lumea de pe trotuare, facem stânga și fetițele, ia uite fetițele care ne-au salutat mai devreme. Facem stânga într-un rond, schimbăm a doua, cu greutate mă cam descurc eu aici și cu filmatul și cu traficul și cu povestitul și cu tot ce ține de aceasta. Cred că facem stânga. Da, aici este o statuie de-a lui Mihai Viteazu. Încercăm să facem la stânga toți deodată, da, și să ne regrupăm. Ne regrupăm, da, bineînțeles. Ce este liceul sportiv din Iași, cu program sportiv. Sala de sport a fost inaugurată chiar de premierul de atunci, Adrian Năstase. Aici sunt alte cămine ale Universității Alexandru Ioan Cuza, destul de frumos renovate. Ei bine, acum intrăm pe o stradă paralelă, gropi, paralelă cu Copoul, denumită strada Sărăriei. Pentru a ajunge la locația unde este stil, și anume centrul pompierilor, nu știu cum să zic, o unitate militară a pompierilor. Încercăm să mergem puțin pe contrasens pentru a-i filma pe colegi. Reintrăm în formație pentru că vine din contrasens cu mașină și mașina cu Red Bull.
Dacă ține minte, trebuie să facem undeva la dreapta. Aici este un cunoscut club alpin vibe. Este destul de intim și destul de folositor pentru orice fel de întâlnire doriți, de afaceri, de drăgosteli, că tot a fost 14 februarie. Aici sunt cunoscutele cămine de la medicină. Ei bine, studenții și nu numai, studenții toți din Iași știu poveștile cu căministele de la medicină. Vi se aprinde un bec ceva? Da. Continuăm coborârea pe Sărăriei. Dacă se coboară în continuare până în capăt, se ajunge în Târgu Cucului, unde am stat noi la semafor. Da, se pare că va ține bateria până ajungem la Stil, pentru că imediat aici pe dreapta urmează să facem sper să devină o obișnuință să facem aceste ieșiri, aceste plimbări în grup. Și acum încercăm să oprim fiecare pe unde poate. Uite, chiar în partea pompierilor. Lume nedumerită. Uitați aici. Sunt băieții de la am scos. Deja au intrat în panică. Nu ne lasă. Pe Mihai Talpău îl căutăm. Mihai Talpău. Se rezolvă. I-am spus de Mihai Talpău și rezolvăm. Bineînțeles că nu ne lasă chiar în intrare, pentru că în caz de urgență... Ce? Cât agitație! A venit Logan Club la sediul pompierilor. Haideți să filmăm așa puțin. Salut! Da. Să vedem ce se întâmplă, ce se întâmplă. Și Ionuț, organizatorul de întâlniri. Hello. Bă, dar nu te-a recunoscut, să mor eu! Ce fac băieții? Stel. Datoria. Dar că vine... Dar spus că vine să-ți blocăm poarta. Mi-a tăiat din cuvânt, da? Asta a venit când am blocat poarta. Multe Loganuri și azi. Gata, punem stop aici. A câta întâlnire azi? Ionuț, a câta? Ce fac? Servici. A câta întâlnire? 11? Cum a fost? 11, 12? Hai să vezi doar în suborții. Dar știu, dar oare nu i-am pus. Am montat eu. Ăsta e Mihai Stil, în care nu mi-l imaginam. Lasă-le acolo. Gata, la revedere!